Recepționezi? Răspunde, recepționezi? Recepționezi? Avem probleme de semnal, recepționezi? 1, 2, 1, 2, 1, 2. Recepționezi? Am nevoie de ajutor. Ajutor la comunicații. S-a oprit comunicația. Recepționezi? Recepționezi? 1, 2, 1, 2, recepționezi? Centrul de control. Am Marele Marin în vizor. Nu te aud. N-am semnal. Terminat. Am nevoie de întăriri. Terminat. Inamicul atacă Marele Marin. Cer întăriri urgent. Terminat. Repet, cer întăriri. Alfa, baza a fost atacată. Ești pe cont propriu. Recepționezi? Baza, inamicul se apropie. Alfa, rezistă, rezistă. Voi proteja Marele Marin până la ultima mea picătură de ulei. Întoarce-te la bază. Retragerea. Întoarce-te la bază. Călătorie în țara ta. Richard, Ce e? să-l ducem pe domnul pește sus. Îl cheamă... Da, da, bine. Să-l ducem pe Marele Marin în noul său regat, domnule. Hei, ai grijă. Ghicește, care e al nostru? Marele Marin vrea să știe când vine tata. Spune-i domnului Marin că va ajunge înghețată de pește dacă mai stă mult afară. Mamă! Să-l ducem la cald. Mamă! Haide, repede! Ricky! Hei, ești bine? Da, Ești sigur? da, mamă. Trebuie să mergem. Ești bine? Asta e ultima, doamnă. Bine, dragă, haide. Oh, Doamne! Bine, așteaptă puțin. Uite-te, domnule Marin, am ajuns primii. Marele Marin. Nu ne putem întoarce la bază. Ricky, haide, asta e noua noastră bază.
Nu cred că putem supraviețui aici, nu fără tata. Hei, uite! Ricky, uite! E ceva acolo. Se pare că ai ceva de investigat aici. Mamă! Ține, Nu vreau să o iau. dar e pastila ta de superputeri. Ba nu e. Haide, dragă, trebuie să-ți spun asta în fiecare seară? Știi că inima ta are nevoie de ea. Bine. Bun băiat. Să despachetăm puțin înainte de culcare. Detectivul tata, răspundă. Terminat. Cred că avem o misiune. Detectivul tata, recepționezi? 1-2, 1-2. Detectivul tata, recepționezi? Detectivul tata. Tată, recepționezi? Terminat. Mamă? Scuze. Stop! E un ordin, soldat. Nu. Vreau să te ajut. Te vei tăia. Bine, dacă leg asta aici și asta aici, strâng asta aici. Richard! Eu... Voiam doar să te ajut. Ew! O lăsăm. Nu, o păstrăm. Nu, o lăsăm. Nu! Ascultă-ți stăpânul. Nu, păstrează-o. Ricky?
Uite, trebuie să fim puternici acum, bine? Trebuie să avem grijă unul de celălalt. Îmi pare rău, domnule explorator, dar ești pedepsit. Nu! Tata n-ar fi niciodată atât de rău cu mine. Ricky, Să-l chemăm pe tata. Se întâmplă ceva ciudat afară și trebuie să investigăm. mâine, bine? De ce nu acum? Chiar acum? Eu trebuie să lucrez, iar tu trebuie să faci curat. Poate după ce terminăm? Vreau să vorbesc cu el. Acum. Ofițerul Tomski, lăsați un mesaj după semnalul sonor. Ești cea mai rea mamă din lume. Cea mai rea. Fac tot ce pot, scumpule. Vei înțelege când vei mai crește puțin. Promit. Nu vreau să înțeleg. Îl vreau pe tata. Ricky! Ricky, nume Ricky. Tata nu e? Mama e supărată. Detectivul, tată, răspunde. Terminat. Tată, avem o urgență. Văd un semnal SOS. Avem nevoie de o echipă de salvare. Terminat. Ofițerul Tomski, lăsați un mesaj după semnalul sonor. Tată, nu e timp de pierdut. Am detectat un semnal SOS. Am nevoie de ajutor chiar acum. Bine? Bine, bine, nu-mi pasă. Mă ocup singur de el. N-am nevoie de tine. Te urăsc. I-am zis că îi vreau pe cei cu vedere nocturnă. Inima! E a mea! Ba nu, e a mea! Wow! Tu, băiete! Vino! Vino!
Mama? Tată! Ce ai făcut? Nu! Încercam să ajut pe cineva și tu m-ai amăgit. Nu mă miră. Nimeni nu vrea ajutorul meu. Ce vrei? Lasă-mă în pace! Cum? Cum? Cum ai... Ce mi-ai făcut? Mă simt minunat! Ce e aia? Wow! Wow! Unde sunt? De ce sunt aici? Vrei să am grijă de tine? Wow! Ce? Hei! Ce faci? Ne spui cine ești sau te aruncăm peste bord? Da, haide! Ca niște pirați adevărați. Vorbește? Eu? Copilul ăsta se miră că vorbesc? Sunt un general, cel mai înalt grad în lanțul de comandă și cred că ar fi timpul să părăsești nava, la scândură. Calmează-te, Tidling, știi regulile. Găsești un naufragiat, îl duci la mal. Face curat între timp. Dar nu suntem pe mare. Ai dreptate, dar vom fi din nou pe mare după ce ne terminăm misiunea, nu-i așa? Presupun că da. Ce faci aici? E un robot sau o navă? Noi îl numim... Talpă mare. Nu e treaba lui. Nu știu, ai putea fi... Un spion? Arată ca un mic spion. Uită-te la ochii ăia mari. Sunt ochi de spion. Hei, nu sunt spion, sunt doar Ricky. Vreau să... Plângi? Ajunge. Domnule Ricky, ești pe nava mea acum, așa că mă asculți pe mine. Bine? Eu sunt Emma. Fiica președintelui. Pentru tine, maestate ei. Iar el e Tidling. Generalul Tidling, mândrul purtător al medaliei de onoare. Dezgustător. Vezi? Nu suntem pe mare, dar tot poți avea rău de mare. Nu e real, nimic nu e real. Nu există nave roboți în deșert. Nu există maimuțe vorbitoare. Vreau acasă. Duceți-mă acasă, acum. Și unde e casa ta? E un bloc gri între niște blocuri gri. Bine. Președintele va ști ce să facă cu el. Dacă măcar îi va păsa. Ține, treci la muncă.
Ce se petrece? E ora mesei. Da. Maimuța e flămândă. Uite! Așadar, Ricky, spune-mi despre tine. Păi, merg la școală, adică mergeam. Mama mea e profesoară, sau era. N-a fost la muncă de ceva timp. Tata e polițist, adică era. Nu l-am văzut de ceva timp. E cam ciudat. Așa pare. Poate că nu e cea mai bună idee să mă duc acolo. Unde? Înapoi acasă. Hei, întoarce-te. Unde ți-s manierele? Mulțumesc de masă. Hei, mai avem întrebări și nu-i frumos să pleci când ceilalți încă mănâncă. Lasă-l! Avem lucruri mai importante de făcut. Dacă nu ne îndeplinim misiunea în curând, toată țara ta se va usca și totul va muri. Iată-l. Acolo e. Și care-i planul? Să le spun despre tine. Pot avea încredere în tine? Pot avea încredere în ei? Sau poate n-ar trebui să am încredere în nimeni. Asta înseamnă să fii adult. Sunt un pește de apă dulce. Emma, mă poți duce la un doctor? Cred că e ceva în neregulă cu inima mea. Tată? Ridică-te, fiule, nu mai plânge. Emma, uite! Ce e? Tidling! Cum îndrăznești să mă trezești în timpul patrulei bomboanelor? Tidling! Copiii din ziua de azi n-au pic de respect față de armată. Maimuțo! Ce e? Apă! Suntem salvați! Cred că ar trebui să aveți grijă. Tidling! Repede! Trage cât de tare poți de mânerul acela! Mai tare! Mai tare! Wow, incredibil! Ne-ai salvat! Nu. Acum nu vom găsi niciodată inima. Am distrus talpa mare. Singura noastră speranță. Mereu există o cale. Nu ne putem da bătuți. Pălăria mea! Uite-te la el. E distrus. Păi, încă avem busola, așa că măcar nu ne vom rătăci? Nu. Am
Am pierdut busola. Am distrus robotul. Tata nu mă va ierta niciodată. Stai liniștită. Știa ce făcea când ți l-a dat ție. L-am împrumutat. Ce? Nu mi l-a dat. Ce? Am furat talpa mare. Ce? Vrei să spui că asta nu e o misiune adevărată și că n-am nicio șansă să primesc o medalie sau o promovare? Era misiunea mea. Ce misiune aveai, prințeso? Nu sunt prințesă, băiete. Nu-ți bate joc de mine. Îmi voi pierde slujba, mi se va lua rangul. Voi fi pedepsit pentru că m-am purtat ca un babuin? Plângi, generale? Nu. Simt miros de ciocolată? Ce? Da, înghețată de vanilie cu ciocolată, cu glazură de zmeură. Ador nasul ăsta de geniu. Cred că știu unde suntem. Tidling, scuze. Aveai dreptate. Nu ne putem da bătuți. Ce stați? Haideți să mergem. Tidling, care-i misiunea noastră? Misiunea noastră? Nu. E a mea și a prințesei, nu a ta. Emma, așteaptă-mă! Tidling, uite. Cred că e ziua noastră norocoasă. Absolut. Să mergem? Haide. Wow, chiar ești celebră. Scurte prognoze meteo la Țara Ta FM. Țara ta aici pentru tine și tu aici pentru noi. Hei! Azi vremea nebunește. Bună dimineața, rece ca gheața. Nu ieșiți afară dacă vă place viața. Cine ne va salva de la acest mare îngheț? Să vină mai repede, vreau să mă dezgheț. Nu încetează niciodată cu rimele astea. E ridicol. Îți place? E uimitor. Tatăl meu l-a construit. Și aia tot. Și aia. A construit totul. Wow. Și turnul. Și... Păi cam totul. Și tatăl meu e foarte ocupat. Presupun că tații sunt la fel peste tot. Chiar și în țara ta. Stai, portul ăsta se numește Țara Ta? Ce? Nu, ăsta e bibanul. Țara ta e întreaga lume. Un loc pentru tine, un loc pentru toată lumea. A fost ideea mamei mele. Ar trebui să ne mișcăm. Vor începe să ceară autografe în curând. Unde mergem? Cred că celebritatea noastră are un plan. Sigur că am un plan. Ne spui și nouă? E un secret. Haide, n-avem timp de pierdut. Marinare, du-ne pe puntea capitanului, chiar acum. Fetițele nepoliticoase n-au ce căuta aici. Doamna Emma? Generale Tidling? Ce onoare! Capitanul va fi încântat. Presupun că cina e aproape gata? Bine ați venit la bord!
Ce e atât de interesant? Bine v-am găsit, cetățenii mei dragi. Un super robot! Acela e omul de metal, primul consilier al președintelui. Ce caută aici? Mă bucur să vă văd din nou, deși îmi pare rău că ne aflăm în astfel de circumstanțe oribile. Mă doare sufletul. Vă anunț cu enormă durere că inima din turn a fost furată. Nu, cum e posibil? Nu cred. Din fericire, am prins deja unul dintre făptași. Ai auzit? Jur pe inima mea de fier că hoții vor primi ceea ce merită. De ce am senzația că nu se va termina cu bine? Da, am și eu o presimțire proastă. Poate că e doar înghețata? Din păcate, am aflat că bulgarii au lansat un atac asupra lumii noastre și bănuim că tot ei sunt vinovați de furtul inimii. Știam eu că nu trebuia să ne împărțim ciocolata cu ei. E ridicol. Sunt niște creaturi simple, inofensive și pașnice. Ce tare e! Face numai probleme. Nu voi permite să ne trezim într-o zi și să găsim țara ta plină de aceste creaturi malefice. Să scăpăm de bulgării ăștia. Închideți-i, da, omorâți-i pe toți! Așa e, când siguranța noastră e în pericol, nu e loc de etică. Trăiască omul de metal! Trăiască omul de metal! Trăiască omul de metal! Trăiască omul de metal! Didling, găsește-mi o busolă funcțională ca să putem pleca de aici. Imediat! Oamenii mei, zilele negre au luat sfârșit. Voi întoarce țara ta la gloria ei de pe vremuri. Doamnelor și domnilor, întrerupem această emisiune pentru a vă aduce știri de ultimă oră. Atacuri de bulgări au fost înregistrate în 2 sate din apropiere. Încă așteptăm o declarație din partea președintelui. Acum nu mai rimează. Ce imbecil! Știam că e un ticălos. Hei, această inimă, Ce? ce face? Totul. Să-i spun? Ești sigură? Bine, înțeleg. Hei, ce crezi că faci, cap pătrat? Înălțimea voastră, prințesa Emma, Wow, nu-mi vine să cred cât de tare e. mă bucur să vă văd pe nava mea. Nova ta? Oamenii tăi? E doar o formă de exprimare, dragă. Când ai devenit un robot ucigaș? Fac doar ceea ce trebuie de făcut. Omori? Emma, poate că ești încă doar un copil, dar chiar și cei mai naivi dintre noi trebuie să știe adevărul acum. Ceva îmi spune că tu nu adevărul îl cauți. Sunt doar un servitor umil al dorințelor tatălui tău, domnișoară. Propriile lui cuvinte. Da, da, fă ce ai de făcut. Nu vezi că sunt ocupat? Haide, băiete, avem o misiune de îndeplinit. Bună, Ricky. Îl cunoști? Nu, Ricky e în mare pericol, dar îl voi proteja eu de acum înainte. Ce? Te-am căutat peste tot, Ricky. Stai liniștit, ești în siguranță acum. Ricky, despre ce vorbește? nu. Nu contează, lasă-l. Haide, băiete, vină cu mine. Prințesa Emma? Omul de metal? Stai, e stricată? Ți-am zis eu, ți-am zis. Ce-i asta? Ce se petrece aici? Ce? Ciudat. Cine-i băiatul ăsta? Un naufragiat din deșert. E cam ciudățel.
Fiule, știu că e la tine. Voiam să-ți spun, Emma, chiar voiam. Ce? Nu fugi! Golește-ți buzunarele. Hai, băiete! E imposibil. Acolo o ascundea, știam eu. E un spion. Nu sunt spion. E doar un copil rătăcit. Spion ticălos. Generalul are dreptate, nu-l putem lăsa să... Liniște! Cred că toată lumea e de acord că ar trebui să consultăm președintele în această situație critică. Spre turn! Așteptăm să ne povestești. Ți-am zis că e un spion? Pas cu pas. Cum ai pus mâna pe inimă? A pus ea mâna pe mine. M-a furat și m-a adus aici, în deșert. Wow, ce prostii! Povești cu zâine. Dați-i o șansă. Bine, îmi dădea un fel de semnal. Un semnal SOS? Da, îmi cerea ajutorul. Tinere, scuze că te întrerup, dar de unde știai că cerea anume ajutorul tău? Ai dreptate, nu știam. Dar acum se ascunde în mine. Interesant. Mă întreb de ce te-a ales pe tine. Trebuie să-l ducem la domnul președinte. Nu putem scoate inima fără ajutorul său. Nu avem nevoie de el. Ne descurcăm singuri, nu-i așa, Tidling? Sigur că da, mereu există o soluție ușoară. Părinții tăi își fac probabil griji pentru tine. Mă îndoiesc. Eu cred că da. Pot să te duc la ei. Serios? Nu sunt sigur că vreau să mă întorc. Pot rămâne aici? Băiatul trebuie să ajungă la turn. Nu contează ce vrea. Capitane, ne apropiem de o furtună de zăpadă. E mare? Cât de mare? Cam cât suflarea unui gigant. Două oaspeți în cabinele lor, repede. Dar încă n-am mâncat desertul. Generale, avem nevoie de ajutorul tău. Am o misiune specială pentru tine. Da, capitane? Ricky, stai liniștit. Voi avea grijă de tine și de inimă. Trebuie doar să ai încredere în mine. Bine? Sigur că da. Așadar, te-ai împrietenit cu un ucigaș. Cum adică? Omul de metal e cea mai tare invenție din lume. Nu sunt prea sigură de asta. Omul de metal a fost primul lucru pe care l-a construit tata când mama s-a îmbolnăvit. Nu că acea păpușă de metal ar putea să o ajute cu ceva. De asta nu-ți place. N-am încredere în el. Dar e un super robot. E produsul unei inimi frânte. Nu-ți place pentru că președintele îl ascultă pe el și nu pe tine.
Doar pentru că tatălui tău nu-i pasă de tine, nu înseamnă că știi ceva și despre al meu. Ai grijă de inimă până ajungem la turn. Tata va ști ce să facă cu tine. Nu trebuie să fim prieteni. Oh, da, o misiune foarte specială. În frig, vânt și zăpadă. Nu mi-a dat nici măcar o pălărie. Ce? Măiculiță dragă! Și ce să fac acum? Măcar asta îmi poți spune. Ești inutilă. Nimeni nu mă ascultă. Nimeni nu-mi spune nimic. Nu poți să mă lași în pace. Nu mai ai ce căuta în mine. Te ajut eu. Ricky, aveai dreptate. Îmi pare rău. Ajutor! Dă-mi drumul! Ha, cine se teme acum? Ricky, trezește-te! Ți-am zis că îmi pare rău. Ricky? Păsări sălbatice. Ești bine, Ricky? Lasă-mă să te ajut. Acum te pot duce acasă. Nu vreau să mă întorc acolo. De ce nu? Stric totul. Tot ce se întâmplă e din vina mea. Bine, Ricky, bine. Nu trebuie să te întorci acasă. Poți rămâne să te joci cu fetița. Nu vreau. Sau preferi să fii asistentul meu și să vii cu mine. Ce zici? Doar noi doi? Doar noi doi. Emma e o fată bună, dar e doar un copil. Ar trebui să terminăm misiunea asta împreună. Da. Ricky, unde ești? Copil prostuț! Acum ești soldatul meu, Ricky. Ricky, oprește-te! Oprește nava! Oprește! Voi avea grijă de ea, Emma, promit. Ricky, întoarce-te! Copil prostuț! Emma! Nu! Repede, întoarce! Trebuie să-i salvăm! Omule de metal, întoarce-te! E fiica președintelui! Liniște, totul va fi bine. Vei înțelege când vei mai crește puțin. E doar un copil! Nu putem lăsa! E prea târziu, Richard. Tu ai fost!
Tu ai făcut-o! Scopul meu e să salvez țara ta. Trebuie să fac sacrificii în drumul meu spre succes. Ce-am făcut? Emma! Ricky? Ricky! Ricky, Ricky! Ricky, Ricky! Ricky, Ricky! Ricky, Ricky, Ricky. Tidling! Tidling! Bravo. Uită-te la mine, ești foarte util. Tidling, ești în viață! Îmi pare rău. E și Emma cu tine? Alo? E cineva acolo? Alo? Capitane! Emma, dragă. Tidling! L-ai văzut pe Tidling? Nu. Bulgării? Ce caută ei aici? Sunt mereu în apropiere când ai nevoie de ajutor. Wow! Am nevoie de toată puterea voastră, dragii mei prieteni. Nu merge. E doar vina mea. Nimic nu s-ar fi întâmplat dacă n-aș fi avut încredere în el. Dacă una, dacă alta, dacă oceanul ar fi din iaurt, eu aș fi o lingură. Dacă nu o să-mi salveze coada, băiete, data viitoare gândește-te mai bine în cine să ai încredere. De unde să știu? Eu îmi folosesc nasul, nu e doar pentru ciocolată, dar lumea spune că trebuie să-ți asculți inima. A mea nu funcționează prea bine. Aha, de asta ai furat-o pe a noastră. N-am furat nimic. Ea a ales să se ascunde în pieptul meu. Nici nu știu ce e. De ce nimeni nu explică nimic, nici aici, nici acasă? A fost ideea președintelui. Ana era foarte bolnavă. Cine e Ana? Soția lui, mama Emei. Era grav bolnavă de foarte mult timp. Emma era încă mică pe atunci, iar președintele căuta leacuri peste tot. Dar mereu se întorcea cu mâna goală. Așa că a decis să-i construiască o inimă nouă. Dar era prea târziu. A fost o criză energetică în toată țara ta. Consumam prea multe resurse naturale, profitând de generozitatea mamei natură. Într-o zi, a început să ningă pentru prima dată, iar oamenii din țara ta au început să înghețe. Deodată, a trecut un val enorm de frig și a distrus aproape totul.
Președintele găsise o cale de a folosi inima drept un fel de soare în miniatură și a instalat-o în vârful turnului, încălzind toată țara ta. Iar acum, inima mă ajută pe mine, nu pe voi. E în locul nepotrivit. Emma, dragă, Da, capitane. nu cred că vom reuși. Ce vrei să spui? Suntem prea grei. Trebuie să ne despărțim. Ce? Trebuie să ajungi cât mai repede la tatăl tău și să avertizezi. Nu mă ascultă. Fă-l să te asculte. Țara ta are nevoie de tine, Emma. Fii puternică, prințesa noastră. Nu-ți face griji pentru noi. Ana m-a făcut general. Mândru purtător al medaliei de onoare. Stai, generale, o să te ajut. Ce? Tidling? Trebuie să ai încredere în mine. Sunt o mulțime de pericole acolo. Ai grijă, băiete? Am grijă. Ce cald e? Sunt eroul tău, sunt omul tău. Sunt eroul tău, sunt omul tău. L-am amăgit pe Ricky, copil prostuț. Nu regret niciun picuț. Trebuie să aibă un buton de oprire. Sunt eroul tău, sunt omul tău. Copil prostuț, nu regret niciun picuț. Sunt omul. Cum face asta? Poate că... Nu regret niciun... Prietenul meu de tinichea. În sfârșit, funcționează. Ți-am zis eu că e posibil. Dacă pot face o inimă pentru tine, pot face una și pentru Ana. Iubirea mea, scumpa mea, am reușit. Nu. Nu. Nu se poate.
Am înțeles. Ești deja stricat. Păi, se pare că... Ce zi e azi? Vineri, domnule. Au trecut 1577 și jumătate de zile de când am început. Ce vești bune! Mă bucur să vă anunț că după această scurtă perioadă am terminat. Ura! Am terminat primul prototip. Acum începe munca adevărată. Soldați, întâmpinați-vă eroul cu aplauze. Vă aduc inima. Să chemăm președintele, să-l aducem pe domnul președinte. Nu, lăsați-l să lucreze. Nimic nu mai lucrează aici, domnule. Trebuie să ridicăm inima acolo cât mai repede posibil. Mă ocup eu de asta. Ce? Unde e? Tu ești regina mea? Nu te poți ascunde, băietă, te voi găsi. Uitați-vă, inima e la el. Inima noastră. Chemați președintele. Omul de metal a omorât-o pe Emma. Acest ticălos e hoțul care ne-a furat unica speranță, inima poporului nostru. Dar nu vă temeți, vă voi salva. Vremurile grele ne cer să apărăm inima de spioni și trădători. Fugi, băiete, fugi. Măcar nu va trebui să-ți ridic trupul până în vârf. Ești doar un ucigaș și un hoț. Chiar așa? Tu ai furat inima. Copil prostuț, am ascuns inima în lumea ta murdară ca să o apăr de președintele corupt și malefic al acestei lumi. Acum o voi întoarce la locul ei și voi arăta lumii cum e să ai un adevărat erou drept lider. Când pun mâna pe tine, îți umplu țevile cu banane. Soldați? Ce? Ce-a fost asta? Sunt generalul Bombonica. Poți să-i spui să se întoarcă? Ce? Richard trebuie să se întoarcă acasă. Generale Tidling, repede, duceți-l la infirmerie. Președintele, trimiteți-mă sus. E o comandă delicioasă de ciocolată. Să te ducem sus? Comandă de ciocolată? Înghețată de ciocolată cu stafide și frișcă roz. E doar vina ta. Ți-ai trădat mama și tatăl, băiete. Ai trădat-o și pe Emma și pe maimuța aia stupidă. Imposibil. Nu. Fată naivă. Emma! Nu mai fugi, ticălosule.
Hei, găinilor, vreți să rămâneți fără pene? Omul de metal avea dreptate. Vin trădătorii. Pregătiți armele. Bulgărilor, am nevoie de toată puterea voastră să scăpăm de bandiții ăștia. Da, am reușit! Stați puțin. Prințesa Emma? Încetați focul! Încetați focul! Arde ceva? Eu nu văd niciun foc. Tiddling, dragă, ce s-a întâmplat? Emma e în pericol. Sau și mai rău. Ce a pățit generalul meu drăgălaș? Iarăși a mâncat prea multe dulciuri? Ce n-a... Domnule președinte, vă rog, credem că Emma a murit. Nu fi prostuți, face castele de nisip pe plajă. Vă rog, domnule președinte. Să vedem. Ce? Așa. Fiica mea? Emma? E în viață? Dar se juca pe plajă la soare acum câteva clipe. Domnule președinte, trebuie să salvăm inima de ciocolată de la Ricky Picky. Alo? Mă aude cineva? Alo? Dă-te bătut, băiete. Nu mai ai unde fugi. Bine, sunt doar un copil. Ce poate face un copil? Ajutor! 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 Stați liniștiți, calmați-vă. Dragii mei concetățeni, nu vă temeți, inima a fost recuperată. Am găsit hoțul. Un copil care pare nevinovat, dar care e de fapt un complice al bulgărilor. Trădătorii se îndreaptă spre noi. Trebuie să ne pregătim de luptă. Trebuie să ne pregătim de război. E un mincinos, nu-l credeți? Dăm drumul! Eu sunt cu omul de metal. Trebuie să sacrificăm acest copil egoist și obraznic ca să întoarcem țara ta la gloria ei de pe vremuri. Nu! Găleată ruginită ce ești! Stai liniștit, băiete, aproape am ajuns. Lasă-mă jos! Cum spui tu? Ce faci, idiotule? Vrei să mori? Prindeți-l! Repede!
Fiule, nu sunt fiul tău. Ne-ai abandonat, ne-ai lăsat singuri. Nu ți-a păsat de noi. Cum îndrăznești să mă numești fiul tău? Hei, scumpă, Tati! îmi pare rău, scumpa mea. Prințesa mea. Tidling! Oamenii mei îngheață din cauza ignoranței tale. Cum îndrăznești? Tot haosul ăsta e vina ta. Liniște, fetițo, știi foarte bine că prietenul ăla al tău a furat inima. Doar eu și tu știm cum se scoate inima din turn. Da, doar voi, exact. Înseamnă că nimeni altcineva n-ar fi putut fura inima, nimeni altcineva, în afară de tine. Destul! Am făcut ce era de făcut. Ai uitat de noi, de mine. Nu te apropia, n-ai niciun drept. Emma! A trebuit să ne descurcăm singuri. Țineți-mă, țineți-mă, dar s-a terminat. Până aici ți-a fost tomberonule. Calmează-te, Tidling. Asta nu-s prăjituri. Nu-mi pasă, n-am nevoie de tine. Te urăsc. Ofițerul Tomski, lăsați un mesaj după semnalul sonor. N-am nevoie de tine. Te urăsc. Încetează! Cine a zis asta? În sfârșit, criminalul se întoarce. Nu le face rău. Pe mine mă vrei. Ricky, nu! Ce faci? Bun băiat. Nu! Ricky, stai! Ai încredere în mine. Nu te teme. Nu mai trebuie să te ascunzi. Era să ne distrugi viitorul. Nu înțelegeai ce faci. Nu, dar acum înțeleg și știu că nu ești rău. Ești doar trist, ca și mine. Suntem la fel. Nu știi nimic. Ce? Unde e? Asta cauți. Ce faci? Ce? Nu. Pasăre obraznice. Ce-am făcut? Mulțumesc, Ricky. Mi-ai amintit cine sunt. Acum trebuie să plec. Vă voi proteja. Ricky? Uitați-vă! Ce s-a întâmplat aici?
Ricky? Nu înțeleg. Avea nevoie de o a doua șansă. Tată, repede! Are nevoie de ajutor. Are o problemă cu inima. Trebuie să se întoarcă acasă. Peștele lui mi-a spus. Dar cum? Bulgarii! Ei sunt singurii care te pot duce dintr-o lume în alta. Ricky, îmi va fi dor de tine. Baftă! Data viitoare când vii, fac prăjituri în formă de medalii. Ricky! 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 Ricky? Te-ai trezit? Hei, scumpule, e mama. S-a trezit. Mama? Ricky? Tată? Oh, Ricky, ce m-am speriat. Ne-ai speriat pe amândoi. Mama, eram într-un deșert. Nu puteam să mă întorc sau să vă sun. Ne bucurăm că ești în regulă. S-a terminat cu bine. În curând vom fi acasă. Îmi pare rău, fiule. Da, cred că înțeleg. Înseamnă că nu veți mai fi împreună. Voi trăi cu mama în timpul săptămânii și cu tata în weekend. Uneori, poate că e invers. Vedem pe parcurs. Scumpule, A fost din vina mea? nu, nici vorbă. Te iubim foarte mult, Ricky. Te vom iubi întotdeauna, fiule. Și eu vă iubesc. Vino încoace. Totul va fi bine. Wow! Marele Marin, în sfârșit, avem o bază nouă. Stai, ce? Emma! Mama! Pot să ies afară? Ați vizionat filmul în desen animat Călătorie în țara ta. Traducerea Cosmin Coroban. Regia dublajului Svetlana Cuzmina. Asistență tehnică Iulia Cosma, Angela Casian. Lectura Inga Găină, Ludmila Gheorghiță și Marius Cătălin Tulum. Questions on my mind, searching for the meaning to things I do not understand. I found the light, gonna let it shine. No one's ever gonna take away the fire I've got inside, like the brightest star deep in mine. Everything that I was searching for was with me all this time. Ooh, ooh, ooh.
found the light.